Să știți că, deși kimono pare așa un port super minimalist, are structură destul de amplă. La Yasmin e mult mai complicată ținuta, pentru că a strâns-o pe 70.000 de direcții. Modelul este să fie plat, iar la bărbați să fie evidențiată și să iasă burta. Păi, de mine probabil, că de tine s-au mai văzut femei în kimono, dar de mine e mai rar așa ceva. Eu vă spun sincer, îmi caut kimono să cumpăr, să nu vă speriați dacă ne găsiți prin România îmbrăcați așa. Asta mi se pare de foarte frumos, cum păstrează vie tradiția aceasta. Deci nu folosesc cai, aici folosesc oameni pentru transport. Aici sunt experiențe peste experiențe pe care le puteți găsi pe aceste stăluțe foarte turistice, unde la fel de bine vă puteți bucura și de niște grădini din acestea absolut superbe. Să vedeți ce s-a întâmplat. Mergeam înspre locul unde să ducem costumele și ne-a oprit o doamnă că să stăm puțin, că să ne fac o poză, să nu știu ce. Să vă dați seama cam cât de ascuns este restaurantul pe care l-a găsit Yasmin și nu mă întrebați cum l-a găsit. Ia, opa, hai că am și ajuns. Uite ce atmosferă e aici. Știi casa groazii? Da. Uite, o chestie interesantă ce se întâmplă aici, îți aduce varza asta leșinată pe masă. E prima oară când se întâmplă asta. Și pentru varza asta ai un fel de taxă de masă care costă vreo 400. Mi se pare foarte mult, adică 800 pentru două persoane e aproape cât o notă pe care o plăteam noi la sushi. Și ce mi s-a mai părut ciudat, eu am comandat cea mai mare băutură din meniu, care costa cât vreo 4 băuturi mici. Am zis că o să împărțim, de am la mare și domnul nu, că trebuie câte una de fiecare. Păi și dacă unul nu bea, am găsit aici ceva foarte interesant și m-am gândit să vă întreb și pe voi, dacă ne-am deschide noi un restaurant, având în vedere că aici astea sunt cele mai vândute lucruri. Salutare, oameni buni și frumoși! Zilele trecute vă povesteam că o să facem o experiență prin care o să ne plimbăm aici în Kyoto în kimonouri. Avem și acea zi. Yasmin o să fie îmbrăcată, evident și eu, așa că o să intrăm direct în mijlocul acțiunii pentru că am ajuns la magazinul de la care vom închiria aceste frumoase costumații. Eu chiar mă gândeam poate chiar să mă îmbrac așa ca un Shaolin și cu mustață în asta albă. Glumesc, vă dați seama că Yasmin o să mă vrea îmbrăcat cât mai clasic, așa autentic, uitați cum este cazul aici, da? Varianta feminină și varianta masculină, dar fără să mai lungim foarte mult discuția, hai să vedem cam cât o să ia Yasmin să ia decizia cu ce kimono să se îmbrace și cam care este demersul, după care o să și vizităm ceva locuri frumoase unde să facem niște poze și o să filmăm ceva frumos. Ia uite. Că să stăm 2 ore aici, nu mai facem nicio poză. Deci să te ajut? Da, ajută-mă cu culoarea. Asta e prea sec, nu știu. Nu, mie-mi place. Este destul de frumos din punct de vedere al coloristicii. Deci cam asta se întâmplă aici. Sunt o grămadă de modele pe care putem să le alegem. Mie-mi place asta. Poți să faci o probă. Ia să vedem. Iar ca băiat o să fiu îmbrăcat cum e tipul de aici. Deci într-un mod iarăși destul de clasic. Yasmin cred că se potrivește cu această variantă posibil. Mie îmi place, sincer, cum arată. Faza e că e și foarte lung kimono. Acum văd eu mai bine. Are vreo 2 metri și ceva. Sau ăsta e prea colorat ăsta? Parcă da, un pic am colorat. Asta mi se pare mai discret. Domnii care dețin business-ul aici sunt din China și sunt foarte amabili, în sensul în care sunt foarte săritori. Și materialele sunt frumoase din câte am constatat, adică sincer arată mai bine decât mă așteptam eu. Mă așteptam să fie câteva piese și cam atât. Ia uitați-vă, sunt și pe acolo, și pe acolo, și pe acolo, cu accesorii. Când în spate sunt niște fete care o să ajute la partea de coafat, de aranjat. Așa, da. Foarte de ajutor, domnul. Și se pare că avem un câștigător, numai că distracția de-abia acum începe, pentru că trebuie să alegem cureaua. Sunt foarte civilizați oamenii aici, îți dau niște punguțe în asta în care să-ți pui hainele, pentru că vă dați seama, noi vrem să fim cât mai minimaliști pe stradă, să nu stricăm portul. Și deci acum se alege o curea, din ce se poate vedea aici. Să știți că deși kimono pare așa un port super minimalist, are o structură destul de amplă. Următorul pas, descălțarea și, ia uite, fetele sunt aici pregătite cu cleme, cu accesorii, cu tot felul de chestii. La mine decizia a fost mult mai rapidă. Am mers pe ceva așa mai regal, o să-l vedeți imediat cam cum o să arate. Mamă, și acum o să merg cu doamna. Ia să vedeți că o să mă echipeze doamna. Ok. Foarte de treabă, doamnele, pe aici. Uitați-le cât de pregătite sunt de acțiune. Deci totul se întâmplă rapid, așa. Deci vreau să înțelegeți că suntem aici 4 suflete în 4 metri pătrați. E și cald? Deci, v-am spus, operațiunea e amplă, adică Yasmin a fost strânsă foarte mult pe piept, pe toată structura kimonoului, iar eu port un maiuz din ăsta așa, destul de senzual.
peste acel maieuț mi-a pus așa un fel de nou strat. M-a legat cu toate chingile. Zici că ne pregătim de război, dar totuși tot la Iasmin e chestia mai aprigă. Deci mugește doamna asta de vreun sfert de oră la ea și totul strânge pe stânga, pe dreapta. Mai poți? Nu, dacă mă albăstresc e pentru că nu mai pot respira. Deci dacă mă vezi albastră, du-mă la spital. E ceva strâns de tot acolo, vă spun sincer. Se ridică o întrebare foarte pertinentă. Ce facem când vom merge la toaletă? Deci de sute de ori sunt pe Iasmin cu cordonul ăsta. Și 1, 2, 3 și eu după aia respir din ce în ce mai puțin. 1, 2, 3 și mai respiri și mai puțin, da? Acum să înțelegi tu că era viața... Ia. Mamă, dar eu am crezut că pur și simplu ne îmbrăcăm cu niște chestii și o să se întâmple totul așa rapid, dar e totul super autentic. Adică m-am muncit doamna asta la tine, spun sincer. Nu știu cât o să dureze să se despacheteze din toată treaba asta. La Să mine... vezi cum o să ne simțim după aia. A, când zici că dai clăpare jos de la schi. Ia și mai zice doamna acum, 1, 2, 3. S-a pus un cărcel. Cred că zice doamna... Cred că vorbesc doamne între ele că ai pieptul cam mare și că tot te strânge și degeaba. E așa mică și puțite mai. Timpul în care la mine doamna tot mă înconjoară aici, cu un cordon la fel. Deci v-am spus, astăzi mersul la toaletă va fi o reală provocare. Aici să... Eu, domnul șapă. Haide. Mamă, ce m-a Am strâns. mai multe provocări decât asta, să știi. Uai să Mamă, mă. și uite, ți-o pune ca să-ți scoată burta. Da, nu mai am niciun fel de... A, să-mi scoată burta. Scopul acestui costum tradițional la bărbați este ca eu să am burta cât mai mare. Deci doamna o să-mi pun acum așa o curea să poată să-mi iasă burta cât mai mult. Și asta e jacheta exterioară pe care o iau acum, ca să fie cu kimono complet. Ia să vedem. Ok. Mama mia, deci mă simt ca un nobil aici. Ok, ia uite, mi s-au pus și papucii la dispoziție. Ia uitați, ăștia sunt papucii tradiționali. Ok. Hop. Hop. Mamă, dar mă simt chiar bine, sincer. Abia m-am încălțat, ce-i drept, dar mă simt foarte bine în acest sport. Nu știu, parcă mă simt ca acasă. Cred că în altă viață am fost de pe aici. Ok, Mish. Nice guy. Ok, nice. Arigato gozaimasu. Thank you. Aici fetele se pregătesc frumos cu coafiure, cu tot ce trebuie. Iar eu sunt gata deja de acțiune. La mine a durat mai puțin aranjarea, cum se întâmplă de obicei. Ia să vedem pe Iasmin dacă se declară mulțumită de ce se întâmplă aici. Toată ziua să mergem măruntași. Dreapta? Hai, traversăm? Ok, ok. Arigato. Nu știu direcția. Păi, probabil că încolo. Iubito, astăzi vom învăța cum să mergem mărunt, ușor așa, fără grabă. Da, păi de mine probabil, că de tine s-au mai văzut femei în kimono, dar de mine mai mult, mai rar așa ceva pe stradă. Nu ți-ai dat să ieși în evidență decât pe cel mai auriu. Exact, ce ai zis că am ieșit în evidență cu cel mai auriu kimono posibil, dar mie asta mi s-a părut așa, regal. La Iasmin e mult mai complicată ținuta, pentru că a strâns-o pe 70.000 de direcții și... Spusese Ane că... Și ne spusese Ane, da. Să încerce să te facă plat Da, că la vrea. femei. Ane ne povestea că la femei modelul este să fii plat, adică partea superioară a sânilor să fie cât mai comprimată, iar la bărbați, tocmai de aceea mi s-a și pus acea curea, acea cingătoare în brâu, să fie evidențiată și să iasă burta. Deci acum, pentru prima oară în viața mea, mă bucur că am cum să reprezint un port tradițional corect, cu burta așa la vedere.
Mă iubire, uite, trebuia să-mi iei și o șaretă în asta la experiență. Ne urca băiatul ăsta până pe deal acolo exact cum trebuie. Stai că n-am înțeles, trebuia să te pun pe tine să cari eu din aia sau să te Nu pun trebuia pe tine să, în da, ea? să mă pui pe mine într-o din aia. Că eu sunt domnul senator aici, senatorul de Păi Japonia. da, și problema era că după aia dădeai burta jos, dacă tu făceai sport și nu mai erai Nu mai eram... Samurai Jack. Da. Deci dacă n-ai burtă, e problemă, să știți. Doamna aia s-a uitat dacă are material de lucru și am văzut așa cum a scăpat un zâmbet în colțul gurii când a văzut că strângând bine șoldul iese burtica. Cu pasul așa mărunt, e bine că ne-am ales și un drum ăsta unde avem de urcat, vreo 20 de minute, adică ne-am aventurat pe ceva frumos să ne jucăm și Iasmin la fel. Nu putea să fie ceva, un templu unde să mergem la vale și avem bine de urcat. Și șansa zilei face că i-am spus doamnei aia, chiar am insistat de vreo 2 ori, să nu mă lase cu blugii pe mine. Că dacă peste tot ce am acum mai erau și niște blugi, era problemă. În schimb, iată, un om fericit. Că mergea la Se bucură, da. Un om fericit care mergea la muncă. Am ajuns la templu, după 375.000 de trepte. Toți ochii sunt pe noi. Noroc că mi-am luat chiloții roșii și întorci pe dos. Să nu ne dea ochii cineva. Suntem aici la templul Kiyomizu-dera, un templu budist, cu o energie foarte frumoasă pe care o putem simți aici în zare, la limita pădurii, după cum se poate vedea pe dealuri acolo, și cu o gheișă superbă de care m-am reîndrăgostit. Templul este superb amplasat pentru că avem mai multe nivele pe care am urcat. La fel de bine de aici de sus se poate vedea orașul Kyoto. Uitați-vă cât de frumos e în zare și mai ales oala asta în care suntem mai, să spunem așa, depresiunea asta, pentru că peste tot putem vedea niște dealuri spre munți de dreptul, unde noi suntem aici la limita lor. Cred că aici este superb și toarna, pentru că avem o grămadă de arțari în tot acest parc în care noi ne aflăm. Și, nu în ultimul rând, acest templu, care este și patrimoniul UNESCO, îți creează așa o senzație de liniște, de pace și de stare de bine, mai ales că noi suntem acum îmbrăcați și în aceste costume tradiționale și eu sincer vă spun, mă simt cel mai bine îmbrăcat așa. De când am ajuns eu în Japonia, nu știu ce Iasmin, Și acum, deci nu mai ieri îmbrăcat. eu căutam kimono să cumpăr și acum cred că o să-ți caut tu kimono. Eu vă spun sincer, îmi caut kimono să cumpăr, să nu vă speriați dacă ne găsiți prin România îmbrăcați așa. Mie mi se pare că este o ținută foarte elegantă, foarte aerisită, în care te simți foarte bine și eu v-am spus, mă simt ca un domn aici. Mă simt Dacă ca un... ai fi ținut asta, mă întreb cum te-ai simțit, că eu în continuare respir din ce în ce mai greu. Da, dacă aș fi în ținuta ta, într-adevăr, cred că ar fi un pic mai complicat, dar pentru ceea ce eu fac și cum mă prezint așa mai larg, mai ales că mi-a pus și burtica asta în evidență, cred că... Deci tu acum da. ți-ai lăsat, ești relaxat cu totul, Exact, știi? cu totul, ceea ce mă bucur enorm. Deci asta putem să vă spunem de aici, din Kyoto, o stare de bine generală. Hai să Nu chiar general, mai mai în pseudo-generală partea pentru asta. unii dintre noi. Dar să știți că mi-am dat seama că sunt chiar comozi papucii ăștia. Cei de damă... Da, vreau și papuci acum. Trebuie să cumpărăm și papuci. Hai, mă, iubire. Deci mie chiar îmi plac. La plajă la mama aia? Păi da, mie chiar îmi plac papucii ăștia și să știți că aveau și o componentă foarte practică, pentru că la ei să intri în anumite spații, clar trebuie să te descalci rapid. Descălțarea se întâmplă așa.
Hâcia! Și gata, ți-a zburat papuci. Hâcia! Ia uite. Sunt ușori? Foarte ușori și foarte plăcuți față de ai tăi, că Iasmin deja a trecut la Adidas. Sunt mult mai comozi și mult mai plăcuți. Deci mie chiar îmi plac ăștia. Dar atenție, nu sunt aia de lemn, n-au talpa aia de lemn. Ăștia cred că sunt o variantă modernă. Ce ai găsit aici? Mamă, e ceva ca un mochi, așa ceva, destul de zemos. Bun. De acolo, la intrarea în templu, exact în față, este această stradă, cu un vat foarte bun comercial. Era aici ghișa mea. Nu știu ce. Ai găsit un ceai cu... Pare fi cu matcha. Vreau să remarc. Arigatou gozaimasu. Să remarcați că domnul cum vorbește de multe ori singur și iau această plăcere de a vorbi singur de multe ori. Iarăși am găsit o grămadă de lucruri de încercat. Da. Deja am mâncat mică dejun. Aici să știți că chiar dacă nu mănânci prea bine, când ajungi pe zona asta comercială, ești pus să Vino să vezi câte lucruri probezi o au grămadă de de chestii. Da? Ia, imediat. Hai să vezi, să gusti și tu, vino aici. Uite. Mamă, ia uite ce bine arată astea. Ia foarte gustul, bine. ai cu orez și matcha pare. Ține mâna să te servezi. Hop. Și la mine una. Eu aș fi sperat că e ceva cu fistic, dar n-aș ști ce să spun. Asta ce e? Dă-se atunci la cameră, așa. Cu matcha. Ia să vedem asta ce e. Super bune. Astea sunt cele mai bune. Dar nu sunt scumpe, uite. Ia. 15 lei o cutiuță. Cred că poți să le suci, că sunt ca bomboane pe exterior. Ok. Dar eu încă o dată nu pot să mă satur de noi așa. Se poate plăti cu card? Întreabă tu. Clasica matcha cu fasole. Ia să vedem. Ție? Ok. Chiar bun. Matcha cu fasole. Super. Mi-au scărțișoară. Astea sunt un fel de aluat de mochi, dar în același timp mi-am amintit de o clătită. O Da, clătită rece, mai Da. gelatinoasă. Sunt ca și cum ar fi clătită aia de mănânci a doua zi, a treia zi. Pe care Da, ținut afară, și pe dar care cu zi de n-ai iarnă. făcut-o prea mult. Nu e prea prăjită, e mai gelatinoasă. Da, mai gelatinoasă. Ia că și fetele sunt. Ce? Ce e găsit acolo cu scorțișoară? Scorțișoară. Ia să vedem cum e scorțișoara. Mamă, parcă este cârtoșcola, ca așa. Parcă. Mamă, cât de Nu? bună e. Bună, bună. Ia astea cât sunt? Ia că te-am prins și ai, ce ai? Susan negru. Îți dau? Da, da? Mama mea. Nu știu cum am intrat în magazinul ăsta, ce s-a întâmplat, dar e foarte bun. Mamă. E excelente. Eu vreau să iau și din astea. Până la urmă am ales să cumpărăm pachetelele astea mici, unul cu susan, unul cu scorțișoară, un preț foarte bun, 7,50 lei, 5 bucăți măricele și la cât am mâncat, Eu am mâncat vreo două cutii. am mâncat vreo 3 pungi din astea deja. Practic le-am plătit acum. Ia uite, iubire, ești norocos că deja ți-am găsit papuci Oh, my. să-ți cumperi, că de mâine nu mai ai pește, deci trebuie înlocuiți. Deci fii atentă că lansez moda la București. Mamă, dar scumpicei totuși, 4500. Au și varianta asta de interior, vezi? Da. Ăștia sunt pentru tatami. Da, cred că varianta originală astea erau usate din lemn. Da, mamă. Dar nu sunt așa, nu sunt grei. Uite marfă de calitate aici. Nu sunt așa grei. Alex, vezi cum le explodezi. Da, o grămadă de suveniruri pe strada asta. Și mâncare, și dulciuri, kimonouri, bere, tot ce vreți. Eu ce voiam să vă spun este că bine că nu se închiriază aceste costume prin Europa. De exemplu, în Spania, în Barcelona, era să fim furați de vreo 3 ori. Pentru că așa îmbrăcat fiind, dacă a venit unul și mi-a luat ghiozdanul, prinde-l, nene, dacă poți, cu papucii ăștia în picioare și cu stofa asta pe mine, da? Deci n-ai cum să te miști, n-ai cum să alergi. Păi și nu poți să arunci papucii și Arunci papuci, o iei la fugă, dar v-am zis, aici ești sigur că nu te fură nimeni, frate, e super sigur. Dacă e problemă, lași papucul și ai fugit. Da, fugi. Deci ați înțeles ideea, uitați-vă la mine, imaginați-vă cum aș putea eu să alerg. Așa, cum? Vrei castravete murat? Parcă aș vrea. Hai să încercăm.
Dar nu știu dacă e așa bun ca la noi castravetele murate aici. Crezi că merită? Deci se vinde peste tot și chiar dacă nu e ceva la care pofteai, când îți strântezi castravetele din tarabă în tarabă în față, ți se face poftă. Vă invit să remarcați cum această casă, ne lasă un pic să vedem așa din curtea interioară, și cât de multă eleganță se întâmplă să fie în spatele porților, unde vă dați seama că puteau să închidă stânga-dreapta, dar au lăsat totuși deschis să putem să ne satisfacem curiozitatea. Iar aici sunt băieții care te cară cu aceste rickshe sau cum se denumesc și mi se pare foarte fain că îți fac ture prin toată zona și poți să, și uitați-vă la ei cât de politicos sunt, poți să mergi cu ei, timp în care probabil că sunt și un pic de ghid, dar asta mi se pare de foarte frumos, cum păstrează vie tradiția aceasta și în egală măsură le faci lor un bine dacă poți să faci o tură cu ei. Deci nu folosesc cai, aici folosesc oameni pentru transport. Ne place tare mult această față a Kyoto-ului. Înainte, acum 2 ani de zile când am fost, n-am mai explorat acest cartier. O să vă și lăsăm linkul de Google Maps pentru a putea ajunge aici. La fel de bine, dacă vă place cum suntem îmbrăcați astăzi, experiența am luat-o de pe Get Your Guide. O să vă lăsăm linkul în descrierea acestui videoclip. Link prin care puteți să mergeți direct în locația în care noi am fost. Niște oameni foarte amabili din China cu care ați văzut că ne-am și împrietenit. Care vorbesc engleză. Care vorbesc engleză și sunt prietenoși cu turiștii, că am citit pe la alte magazine, că, adică ne-a luat ceva până să ne hotărâm unde să facem experiența, pentru că e important să te ajute cineva, să-i spui cum vrei părul, cum vrei kimonou, să te înțelegi cu ei și mulți aveau review-uri că nu sunt prietenoși cu turiștii, că nu vorbesc engleză, că i-au tratat foarte urât. Da, nepoliticos. Da, și aici chiar a fost ok, adică vorbeau bine engleză. Și mai doamnele care mă îmbrăcau, adică știu să-mi zică 1, 2, 3. 1, 2, 3, mai ales că eu, dacă ați remarcat, și filmam acolo în garderobă, înăuntru. Am fost cam intruziv, sincer, fie vorba între noi. Am forțat-o un pic, tocmai ca să vă arătăm experiența cum este, da? Deci puteți să faceți această joacă, această bucurie, nu? De a purta costumele prin Get Your Guide, accesați linkul cu încredere. Eu am constatat că papucii ăștia, că acum iazminier se schimbă în ei, că îi se pare că sunt mai comozi. Eu cred că ei nu au stângul dreptul, dacă vă uitați așa un pic la ei. Și ai tăi, dar și ai mei. Ia să mă descalț aici. Ce? Știi tu care e stângul sau dreptul? Ia uite cum e urmaș. Dar ei luaseră poziția de la picior, că mi se ducea către mijloc și... Dar uite-te ce degete dubioase, am zis că sunt testoasă. Acum ne-am dat și noi seama că de lungi avem degetele mari de la picioare. Doamne, ce ciudățenie! Cum arată? Hai. Dubios. Mamă, ce apetisant arată aceste candy apple. Când vine vorba de machete Vans, japonezii sunt campioni. Din nou am nimerit o săruță, iarăși cu vat comercial. Foarte aglomerat la această oră totuși. Într-un final va trebui să facem un pas destul de trist și anume să ducem costumele înapoi. Eu vă spun sincer că m-am obișnuit atât de bine cu el încât l-aș purta în fiecare zi. Cumpără, dacă îmi întreabă cât costă. Aș putea să întreb cât costă. Mai bine mergi și cumperi de la un second hand. Da, dar oricum, îmi place foarte mult să fiu așa îmbrăcat. Mă simt de aici, de al zonei. Dozo, Tokyo, Osaka. Aha, soap, săpun. Special sauce. Fresher. Adică Oh, face nice. multă Do yourself. Ah, ok. Soap again this one. Ah, Wash your hands. poți să te sper? Can I? Yeah. Wash your hands. Ok, arigatou gozaimasu. Ok. Oh. Super jiggly.
Oh, like this. Okay. Excellent. Thank you. Oh, Romania. Romania. Oh. Yes. Wow. Aha, deci uite, are mai multe tipuri de ianoric, da. Super, deci îți dai seama că doamna are un business făcut doar din treaba asta. We promote you on YouTube. Oh, YouTube, Oh, yes, oh, yes. okay. We say people to come to your shop. It's really nice. Yes, Arigato it's very gozaimasu. Very nice. popular. So a lot of benefits you have here. Tax free. Tax free also. Oh, yes. Tax free for. Ok. Deci uite un business al doamnei care face doar pe bază de săpun activitatea asta. Foarte, foarte tare. Arigato gozaimasu. Smell it. It's cherry blossom. Makes Doamne. clear skin. Deci cherry blossom, miroase exact a floare de cireș. Super. Thank you very much. Aici sunt experiențe peste experiențe pe care le puteți găsi pe aceste stăluțe foarte turistice, unde la fel de bine vă puteți bucura și de niște grădini din acestea absolut superbe. Totul pe minimalist, așa, totul pe, cum să vă spun eu, pe tipicul japonez, pe grădinile astea ale lor japoneze, cu foarte mult gust făcute, unde te poți rătăci oricând să zăbovești așa câte o oră, două, să te conectezi cu starea pe care o poți trăi aici. Ce ai găsit eu bine? Poți să ții înghețată Da? de matcha și, bineînțeles, are și fasole roșii. Deci înghețată de matcha cu fasulă Cea roșie mai e combinația perfectă de Combinația 850 de ieni. clasică. Clasică, da. Și uite, încă o dată, remarcați grădina în care se desfășoară acest business. Orașul Kyoto e foarte conectat cu natura. Vezi că sunt tot dealuri, Da, dealuri. te ești undeva la țară, dar după aia te trezești în mijlocul orașului, dar tot parcă niciodată nu pierzi dealurile și munții din jur, știi? Exact. Chiar frumos. Foarte frumos. Și tu ești conectat cu natura. Mi se pare că ai nuanțele așa, ale naturii, apa, pământul, nu vezi verde, albastru, negru, maro, Eu sunt una cu natura. una sau unul. Eu sunt unul cu natura. Tu ești unul cu natura și ești una cu natura. Exact. Micuța Iasmin n-a putut să mai reziste și a dat iama la o înghețată. Hai să vedem cum mănânci înghețata Aoleu. fără să dai pe tine. Deci va fi poziția schiului grăbit, pentru că avem responsabilitatea kimonoului să nu-l pătăm. Nu știu dacă știați sau vă așteptați, dar ceea ce mănâncă Iasmin acum este zmoală, este înghețată din, atenție maximă, susan. Da? Înghețată de susan. Negru. Negru, susan negru. Da. Soia. Susan negru cu soia. Bun? Super. Ia asta. Ia. E chiar e bună. Chiar e super bună. Îmi place. E cremoasă. Mai am vreo 20. A fost 12 lei. 12 lei înghețată cu susan negru, chiar în preț bun. Eu mă păstesc că, să știți, Iasmin m-a păcălit și de aceea vă și recomand să stați alături de noi, că mă duce mai târziu la o izakaya, unde să pot să beau niște băuturi din astea nu știu ce. Vreau să beau și eu un Japoneză. japonez, exact. Ca japonezul vreau să mănânc și să beau ca japonez la o izakaya, să vedem ce o să nimerim. Deci nu plecați de aici, că vlogul încă va continua și cu o experiență și mai locală. Foarte frumos. Încă mai arată articolul, doamne. Ce drăguțe sunt și bolurile astea. Vezi ce frumos e? 12 lei. Thank you very much. Arigato gozaimasu. Thank you very much. No problem. Arigato gozaimasu. Good day. Arigato. Bye bye. Thank you. Să vedeți ce ne s-a întâmplat. Mergeam înspre locul unde să ducem costumele și ne-a oprit o doamnă. Destul de grăbiți, da. Și ne-a oprit o doamnă că să stăm puțin, că să ne facă o poză, să nu știu ce.
Am zis, bine, doamnă, hai să stăm așa, dacă nu durează mult, hai să vedem care e treaba. Băi, oamenilor, deci așa frumos marketing au făcut cu noi, ne-au pus acolo frumos la intrare, ne-au dat de mâncat ceva, ne-au și pozat, o să ne dea și tag pe Instagram, dar partea cea mai mișto e că am plecat și cu un pachetel cu mâncare, ne-a mai dat, ce ne-a trimis acolo? Tot orez cu pește din ăla. Orez cu pește, auzi. Deci o să vă arătăm ce pachetele am primit. Deci am făcut așa un fel de mini colaborare de marketing, influencer marketing. Ei nu știau cine sunt. Ei nu știam, evident, nu știau cine suntem noi. Ne-au abordat pentru că aveam kimono. Da, ne-au abordat că aveam kimonouri și cam asta făceau ei. Făceau poze celor care erau cu kimonouri, bineînțeles, în principal dacă erau turiști cu atât mai bine. Și făceau poze, îți dădeau frumos și mâncărică, îți dădeau și tag, îți dădeau și un pachetel. Da, dar ei practic își promovau restaurantul pentru că te filmau mâncând un produs Da. de-al lor. Da, exact. Și deci ei își promovau restaurantul pentru că tu mâncai un produs de-al lor, în restaurant acolo frumos, deci foarte tare mi s-a părut. Chiar ne-a luat așa cu frumușelul și ne-a dus până la capăt un marketing mai foarte corect. Chiar de reținut, uite, chiar o să-l propun către anumite business-uri din România, dacă vor accepta așa ceva. Și uite așa, pârca, am ajuns de unde am plecat. Toată lumea, uite, trece la parcare, la locul în care ne ducem costumele. Ai noștri sunt tot aici, de aici de unde am luat costumele. Șeșe, thank you. E, da, așa primire, dar uite ce frumos miroase aici. Fresh, așa, cred că au făcut doamnele și curățenie. S-au pregătit să ne dezbrace acum. Ești pregătită de mare dezbrăcare? Cred că abia aștept să scapi. Am pornit și noi să mâncăm ceva, o să mergem la un fel de izakaya, un bar cu mâncare, ceva autentic. Dar între timp, uitați, trecem printr-o nouă zonă foarte drăguță, foarte interesantă. De-a lungul râului, e o promenadă, o grămadă de oameni care se relaxează, ascultă apa. Mamă, dar Da, ce se mișcă podul pe care suntem flabează acum. un pic, da. E Zici tot că ești ok? în Florența, da, cred poate un pic cu tremur sau ceva de Dar genul. uite în câtă regulă. lume e pe podul celălalt. Da, da. Deci zici că ești în Florența, Stai că așa și pe ori. podul nostru au început să apară oameni. Dar foarte frumos arată totul, adică și terasele astea și uite Da. pe acolo sus, de cum se vede, zici că e un dom acolo, zici că e o biserică. Da, e o biserică, chiar arată Biserică, ca o da? biserică. Wow. Da, uite sus. Spectaculos. Și singura chestie care nu știu dacă se vede în cadru, sunt niște gângănii foarte mici Muscurițe care enervante. deranjează pe toată lumea. Da, e ok, adică Hai că mi-e foame, ce să mai fie ok? Nu e ok, mie mi-e foame după ce am purtat atât costumul ăla pe mine. dar nu știu sunt dacă avem greutate. ce mânca acolo, pentru că acolo au carne crudă, Da. broaște, stomac de chestii, tot felul de lucruri destul de ciudate. Sper să găsim ceva care să ne placă. Au băutură? Da. Bun, perfect. Să nu credeți că sunt vreun bețiv, dar după zi așa frumoasă merită să sărbătorim și noi cu un paharel. Un păhărel, da. Și cred că o să găsim ceva, hai că vedem. Adică sigur au ei și o pulpă de pui, știi? Dar majoritatea lucrurilor din meniu sunt mai ciudățele, dar ei asta mănâncă. Adică de-aia am spus eu că e experiența autentică, pentru că dacă ți amintești data trecută când am fost în Japonia, la fel ne-am prietenit cu un tip japonez În Tokyo. și am mâncat toate ciudățenile, obraz, Da. uter, mă rog, sună nasol, dar asta mănâncă ei, am mâncat și noi, ca tot omul, ca tot japonezul. Exact. Dar uite ce frumoase sunt. Chiar am o senzație în asta destul de europeană. Noi credeam că Osaka e orașul nostru preferat și acum nu mai știm ce să mai zicem. Suntem foarte confuzi. Cred că va trebui să mai venim o dată, ca să ne convingem. Minim o dată. Da. Uite, după colț deja am intrat în epoca de pe centru Etajul 2. și avem un quest să găsim restaurantul la etajul 2. Uite câtă lume pe stradă. La ora 5 cam tot ceea ce ține pe partea de vizitat, deci pe temple și așa mai departe, se închid. Și tocmai de aceea cam tot turistul e aici de găsit pe strada principală, unde poți să mergi până în capătul acesteia, ai o grămadă de magazine, o grămadă de restaurante și de locuri unde poți să-ți petrești timpul până pe la ora 8, când se vor închide și restul magazinelor. Deci la 8 maxim 9 și uneori chiar la 10, o mică excepție, vor fi fost închise deja. Atunci te duci frumos la casă, faci nănicul și te pregătești pentru a doua zi. Iar aici, ca să vă dați seama cam cât de ascuns este restaurantul pe care l-a găsit Iasmin și nu mă întrebați cum l-a găsit, ai aici la parter unele locații, însă acesta este undeva la etajul 2 și îți dă deja și meniul. În clipa în care urci să știi clar la ce mergi, dar la fel de bine sunt în restaurante și la 3, 4, 5, 6 și un tailandez la 7.
Cam asta este modelul de business aici, deci nu trebuie să fie toate la nivelul solului. Uneori o să găsiți restaurante și la etaj. Știi unde mai erau la etaj așa? În Hong Kong, dacă ți amintești, erau unele restaurante și la etajul 7, 10 Și sushi roll. și sushi, da, deci se practică, adică aici dacă n-ai... spațiu și atunci Exact, da. Ia, opa, hai că am și ajuns. Uite ce atmosferă e aici. E casa groazii. Da, da, da. Doamne, dar cum ești, zici că e cu muzică patriotică cu... Ia. Deschide bine, cu încredere. Doamne, de ce ești? Ce nebunie. Asta se vine mai pe seară, să bei. Se poate dacă. Doamne, ce intră. Hello, konnichiwa. Tu. Te vii cu colegii de la muncă, te-ai băgat aici frumos la o cușetă în asta, bei, te distrezi, nu știe nimeni de tine. Și hai să vedem pe unde să ne ducă pe noi. Ok. Arigato gozaimasu, arigato. Uite ce frumos, cu filme, cu chestii. E ok aici, da. Stai exact lângă bucătărie. Ce zici? Uai. Vreau să remarcați în spatele meu, fetele joacă la Liga Profesionistă. Au pe masă o vază, fraților. De, nu știu, o să vedem ce găsim și noi. Repetăm, nu ne place să bem, nu suntem alcoolici, nu așa. Dar uneori mai bem și noi așa, câte un paharel să ne... Da, suntem obligați. Uite, cred că asta au fetele, vezi? Ce e? Ba da, aia pare a fi. Au o chestie foarte mare. Arigato gozaimasu. Ia uite ce... Varză, cine a adus? Varză, ok. Aha. Uite, o chestie interesantă ce se întâmplă aici, îți aduce varza asta leșinată pe masă. E prima oară când se întâmplă asta. Și pentru varza asta ai un fel de, cum să spunem, cum în Italia coperto, bine mi amintesc, e un fel de taxă de masă care costă vreo 400, da, cam cât o masă. Dar na, mă rog, noi am ajuns aici, nu avem ce să mai facem, dar dacă vă treziți cu așa ceva, să știți că se întâmplă și asemenea fenomene, da? Deci îți dă varza asta, ia să vedem, zice că merge și cu ce zici că merge? Cu sosul. Ai varză. Noroc cu fetele de vis-a-vis că m-au învățat, deci trebuie să pui peste varză sosul ăsta. Nu e prea mult. Nu știu, vedem. Mamă, e bun? Vezi că treaba asta e bună? E super bun așa. Ok. Dar nu e atât de mare. Da, e bine. Hai, nu. Nu, e foarte mai mult. Jasmin și-a luat whisky și mi-am luat sour din asta de lor, o vază și la mine. Oh, dar ce bun e. Mamă, te unge pe suflet. Ia, hai să vedem. După ce am mâncat toată varza asta, am mâncat de supărare toată varza, vă spun sincer, deci azi nu se poate așa ceva, am băgat cu sosul ăsta, pentru că este și refillable, o să mănânc vreo 2 kg de varză. Noi ne-am hotărât să-i salvăm pe ceilalți, să mâncăm atâta varză aici, încât omul să zică, bă, nu e avantajos pentru noi să le dăm varza, scoate în cover charge, pentru că ni se pare foarte mult, adică 800 pentru 2 persoane e aproape cât o notă pe care o plăteam noi la sushi. Să plătim atâta pentru varză și ce mi s-a mai părut ciudat, că noi am comandat cea mai mare băutură din meniu, care costa cât vreo 4 băuturi mici, adică am zis că o să împărțim de am la mare și domnul nu, că trebuie câte una de fiecare. Păi și dacă unul nu bea sau... eu nu înțeleg. Și au ei ciudățenia asta, că fiecare trebuie să comande și mâncare și băutură, altfel nu poate să stea în restaurant. Dar, mă rog, au cărăbuși. Da, au cărăbuși, dar cum făcea? Făcea... One? Și eram gen, păi da, pe la mare și vrem să împărțim că de-aia e mare. Nu, one. Deci nu merge ca în România. Și a trebuit să-mi comand unul ieftin, dar dacă luam 2 din astea, ne costa cât jumate din ăsta, adică n-are niciun sens, efectiv. Mai ales eu nu înțeleg de ce îi face chestia asta, că nu e ca și cum avem consumație minimă, pentru că deja ne-a pus să plătim cover charge. Adică dacă spunea pe genul, bă, ăștia au venit doar să mănânce varza, dar am venit, am comandat și... mă rog. Aveam cover. Mai comand? Ce avem aici?
chiftele și cotele de porc. Arată bine. N-am apucat să prind pe cameră, deși a făcut-o mai devreme că l-am disperat. Bineînțeles că am luat varză din nou, că noi suntem din România, dacă deștești niște carne, iese de sarma. S-am mirat că am mâncat toată varza, mamă, dar ăștia au mâncat varza pe varză, era doar ca să le luăm banii. Mănâncă de toți banii ăștia. Și faza dură a fost că Iasmin s-a alertat că ne-a cerut mare chestia asta, da? Și am zis, mă, n-are cum să fie la fel de mare ca cea pe care au fetele, adică n-are cum vreodată în viața asta. Și ce s-a întâmplat? A ajuns până la urechile patronului, că a venit o fată, fiecare a trimis pe altul, nu știu ce, fata mi-a explicat și după aia cred că a zis și patronul în spate și patronul a venit și mi-a arătat. A vărsat din ăsta în aia mare și era. Deci a făcut un număr din ăla de magie în care a turnat tot recipientul ăsta într-o vază în aia și a umplut-o și la loc, dar n-am putut să filmez faza, dar era dură. N-am știut dacă s-a enervat sau nu, dar cert este că a fost funny. Aici au și niște frigorini astea cu porc, ca un fel de șnițel de porc. Foarte bune de altfel. Merg perfect cu varza. Mâncăm sănătos, iubirea asta, seara mâncăm cel mai sănătos. Eu am chiftele. Și ghiftelea? Deluțe. Ia că au venit clienți noi, toți primesc varza. În spatele nostru și așa s-a umplut de oameni și cam asta e direcția, adică la modul că de pe la ora asta încep să se adune în Izaka. Oare mie mi-e teamă să nu fim, cum se zice, discriminați. De ce? Păi oamenilor lor le-a dus varza, dar nu le-a explicat care-i treaba. Ori sunt clienți fideli și omul ăsta i-a recunoscut. Au comandat cam repede, ceea ce mă fac să cred că sunt usual, știi? Dar mie mi-e dacă doar nouă ne cere taxă de cover. Și restul le... Dă seama, nu pot, că după aia iară este patron. Bye! Mamă, ce mi-a luat Iasmin aici? Deci, stai așa. Ăștia deasupra sunt niște... Are deasupra, ăștia sfulgie de ton. Da, dar uite cum se mișcă. Mama mea. Deci asta este o okonomiyaki, adică o omletă umplută cu chestii și deasupra ca la takoyaki cu fulgi ăștia de ton. Și prima dată n-am gustat niciodată până acum și am zis, mă, trebuie să mai încercăm și noi un preparat japonez, știi? Se mișcă fulgia? Ba da, e posibil să fie grețos pentru că uite-te la ea, da, are fulgi ăștia de ton care miros destul de rău a ton, are o grămadă de maioneză și de ketchup. Nu știm cum o să fie, dar ăsta e un loc bun de încercat pentru că era foarte accesibilă asta aici. Nu știu, e gen 15 lei sau ceva zic. Deci e bine, se mănâncă și se bea sănătos aici. Încercăm să ținem mai ușor cu bugetul, că deja am plătit varză. Mâncăm chestii mai ieftine, că greu să a fost de pe varză. Păi nu, serios, deci asta costă cât varza. Asta costă cât o porție de varza mea, pentru că fiecare dintre noi plătește. Deci, practic, noi în loc să mâncăm 3 din astea, mâncăm varză și din asta. Deci la a doua porție de varză. Păi da, trebuia una de fiecare. Uite-te! Mamă, deci fiți pe fază, ia uitați. Cu varză, nici nu știu. Cartofi, habar n-am ce se întâmplă. Se întâmplă multe lucruri în chestia asta. Să vedem cum o să fie. E un fel de omletă câmpenească. Tot cu varză. Avem omleta țăranului cu varză. Ia să vedem că Iasmin e gata să guste. Mie nu prea îmi plac chestiile care plutesc în sosuri. Și mai ales, vă spun sincer, că fulgi ăștia de ton are sens că sunt de ton, pentru că eu când mâncam pe takoyaki, eu credeam că sunt de ceapă. Dar nu, au un miros puturos de pește. Hello. Are gust puturos. De la tonul ăla, de prea mulți fulgi de ton. Hai că iau și eu imediat, ia. Nu știu ce se întâmplă, dar s-a dat drumul. E un fel de momentul să bem, nu știu ce s-a întâmplat, deci a curs muzica pe aici la maxim. Oricum mie îmi place foarte mult că atmosfera este completată de muzică din asta super, nici nu știu cum să zic, veche,
Japonez, nu știu, e o atmosferă foarte interesantă, asta e clar. Doamne, am pus toți fulgii de ton din Japonia. Ce se întâmplă? Că trebuie să-i dau la o parte, de deci tu zici că mătur fulgii de ton. Lasă-mi mie idee, că mi-e plac. Nu cred. Da, da. Cu varză merg la fix. Lui Alex îi plac pești uscați, pești mici, toate chestiile buturoase lui plac. Ne completăm. O să meargă bine cu varza. Unul să mănânce lucruri buturoase și celălalt nu. Hai să văd ce zice atâta, că fulgi de... Hai să vedem, ia. Uite, se ia o porție zdravănă de fulgi. Se tăvălește așa bine prin omletă, toată treaba. Deci mai pune și niște sos pe deasupra. Ai sos! Trebuie să învăț să fac și eu acasă. Nu! Mamă, ce bune. Îți place? Maxim. Da, și ce mai lipsea? Niște wasabi. Ce legătură avea? Eu de când am venit în Japonia am luat totul cu wasabi. Deci mie îmi place. Am găsit aici ceva foarte interesant și m-am gândit să vă întreb și pe voi. Dacă ne-am deschide noi un restaurant, având în vedere că aici astea sunt cele mai vândute lucruri din acest izakaya, top 5, da? Și noi ne-am deschide un restaurant și am vinde cârnăciori din ăștia. Știți cum ne mai făceau părinții mie, cel puțin, mi tăiau, mi crestau așa ca să facă formă din asta, arată ca o caracatiță, nu știu, ceva interesant. Dar ăsta e locul 1, da? Aici este, nu se vede foarte bine, șuncă pane. Șuncă pane este locul 5. Nu vorbim de broasca, asta că na. Asta nu știu, e extra, că e 1, 2, 3, 4, 5 și broasca. Top 5, broasca e așa, gen premiul cel mare. Dar pâine prăjită, asta e locul 4, este pâine prăjită cu gust de soia. Cred că e dată cu niște praf de soia pe deasupra. Aripa, mă rog, am înțeles-o, aripioarele de pui sunt bune mereu. Dar totuși, crembuși ăștia, șuncă, pane și pâine. Dacă noi ne-am face un restaurant, eu cu Alex, ar avea succes oare dacă am vinde astea? Că mie mi-ar plăcea, adică... Da, dacă ai oferit și varză. Copertă și luăm și 15 de persoane pe ea. Ideea e și vă dăm și whisky cu apă minerală, că aici așa se bea whisky cu apă minerală, băutură ieftină. Într-adevăr, dacă te gândești, mâncarea asta e bună, scopul locului ăsta cred că e să vii să bei și să mănânci niște chestii care îți țin de foame și sunt mai grase și așa. Nu știu, dacă, deci noi vrem să facem un restaurant cu băutură și să servim cârnăciori, vă rog, votați, spuneți-ne dacă ar merge sau nu. E comfort food într-un fel, dar pe de altă parte mie mi s-ar părea ciudat să merg într-un restaurant și să-mi servească asta, dar cine știe, trebuie explorată zona. Nu de broască, de cârnăciori. Broasca e bonus. Broasca e bonus. Da, mă rog. Votați, ne lăsați părerile voastre că trebuie să explorăm și zona asta. Sigur nu s-a gândit nimeni. Am primit și înghețată, ca să fie treaba clară. Da. Înghețată și ceva pachet to go, ceva de genul. Da, bine, în orice caz, e ok. Ionței, da. Iar nota a făcut 3544. Iasmin spune că e destul de mult. Cea mai scumpă de până acum. Da, a fost ok, da. De la varză. De la varză s-a tras. De obicei era 2500, fără varză 800, cam la. Da, aia, ne-am distanțit bine după o zi superbă, e ok. Oameni buni și frumoși, a fost o zi extraordinară pe care o să o încheiem chiar acum prin a spune încă o dată vă mulțumim din suflet că ne-ați urmărit. Nu uitați să dați un like, un subscribe. Noi vă spunem cam bye și vă vedem următorul episod. Ciao, ciao! Ia. Cât e varza? Da.